nici dracu nu mai fost pe aici. Ăla. Uai, ce mare era gheața aici. Adică adâncă. Mă gândeam să fac ăla că e zăpadă pe aici. Uai, ce... Tu ești nebun să mă. Aici. Hai, Lan, hai. Mai ieși în dracu, mă, din pădurița asta obosită. Nu știu ce dracu am impresia că noi tot facem stânga. Sudul încolo deja. Nu ți se pare că facem tot stânga? Păi sudul încolo. Uai, oprește aici. Uite, pula mea cum arată. Hai că oprim aici. Uite, băi, ești nebun cum arată pe aici. Doi proști atacați de urs. Băi, ești nebun, dar nu recunoști vârfurile, nu știi pe aici ce e. Ui, acolo de Ce teroare să am, bă. Na, ai drum munte. Ia vezi, Mai de capul meu ce liniște. Nu știu. Deci nu recunosc nimic, să mă acolo. Ce dacă să recunoști că ești din miezul lor? Uite ce conuri are bradul ăsta. Vezi acolo? Acolo se vede ceva departe. Ai putea recunoaște ceva ca și localitate sau ceva. Acolo, vezi, după munți. Da. Un platou. Exact. Vârful ăla acolo înalt, nu știu ce vârf e ăla. Să fie măgura? Nu știu. Ăla are 2000 și lejer. Auzi, ce? Fă-ți o chestie de aia cu share location și să o salvăm. Să salvăm coordonatele, să vedem eventual unde suntem când ajungem la semnal, unde am fost, știi? Am putea. Hai să mergem mai